Bun, din acest video noi o să printăm proiectul, da, și îl printăm din câteva clicuri pe toate planșele odată. Indiferent că se află în alte desene, în alte DVG-uri, le putem printa pe toate odată, da, dacă sunt bine organizate și au același format. Sau chiar dacă nu au același format, dar bine, în mare parte au același format, da? Deci noi trebuie să printăm plan în general până la profile transversale, da? Deci toate astea dintr-o singură dată. Important este ca formatul să fie același. Noi aici n-am lucrat la plan general și la plan ansamblu și la profile transversale tip, da? Dar să sperăm că au același format. Deci noi în primul rând trebuie să facem un format de printare, da? Adică să setăm o imprimantă. Preferabil ar fi ca setările astea să fie deja făcute, adică planșa să aibă setările imprimante pe care o aveți, dar dacă nu sunt făcute, nu e nicio problemă, le putem face de aici. Dăm plot, aici selectăm imprimanta A3 și dăm o previzualizează. Să vedem dacă se încadrează. Nu se încadrează, trebuie să mai umblăm la valorile astea. Până îl nimerim, da? Ceva de genul. Hai că poate să fie și 5. 5 și 5. Ceva de genul. Chiar 6-6. Da, deci asta este formatul. Bine, era, putem să lăsăm și 5-5. În fine. Și formatul ăsta noi îl salvăm. Da? Și zicem PDF. PDF există, îl suprascriem și închidem. Dăm un save. Și acum mergem la output și selectăm comanda batch plot, da? De aici noi putem să printăm toate planșele. Pe ăsta le ștergem sau le lăsăm și mai adăugăm de aici și restul desenelor, da? Adică plan ansamblu în afară de plan de situație. Layout, prefix, nu știu ce, nu contează, da? Și el acum le încarcă pe toate, le dăm să le sorteze să fie la rând. Da, și acum le selectăm pe toate și zicem că vrem să fie a import. Bravo. Trebuia să selectez cu prima acum, dacă îi dau click aici este PDF-ul, dar nu este la restul. Și nu pot să-i dau. Dacă le-aș selecta le pe toate, ar merge. Hai să încercăm să-i dăm import. De la plan de situație. Import PDF. Hai că cred că o ia așa. E, și încă ceva. Noi de aici putem să salvăm, dar bine, trebuia să-i dau salvare, nu știu ce, în fine. Da, și aici rămâne decât să dăm publish. Da? Și toate planșele se duc la printare. Da? Hai să încercăm să-i dăm. O să dureze un pic. Ăsta nu vrea să-l salveze. Dar vreau să arăt de fapt altceva. Hai să încercăm să facem, să scoatem să-i dau un save. Că au vrut să-i dau un save. Ca să pot scoate șablonul ăla cu planșe. A, dar acum nu se pot printa pentru că ăsta lucrează. Dar nu ne interesează să printăm, pe noi ne interesează decât să salvăm șablonul. Da? Deci legem ordinea și după care zicem save. Salvăm șablonul ăsta. A, am piese desenate aici. Plot DSD. De ce nu am aici șablon? Că așa era, mai țin minte. A, îmi zice să salvez asta. Hai să le salvăm în Dropbox.
Nu pe să ți aici. Desene. Save. Și acum salvăm lista. Plot. Ok. Gata. Ei, și acum încă ceva. Iarăși merge borderul. Da? Deci același fișier făcut cu Power Query. O să-i dau un save. Se schimbăm calea și la asta când îi dau un refresh. S-a actualizat borderul pentru piese desenate. Da? Deci din fișierul ăla care l-am salvat acum de printare, el a încărcat planșele, toate planșele pe care le avem. Și avem așa, la plan de situație avem două planșe, de la PS01 la PS02, așa, și planșele de la transversale, da? Sunt 8 planșe, de la 01 la 08, în total 13 planșe. Cum se face acest fișier? La fel, cu Power Query, eu încarc acel fișier, care se numește plot DSD, îl încarc aici. El inițial are formatul următor. Da, adică noi pe ăsta, dacă o să deschidem cu un fișier TXT, o să vedem care e următorul format. Și aici el a încărcat toate planșele pe care noi vrem să le printăm, dar are formatul următor. Dar aici sunt datele pe care pe noi ne interesează. În primul rând, planșa, da, 001, 002 și numele desenului, plan de situație, da, și de aici noi le putem extrage. Și aici sunt pașii, da, deci întâi filtrăm după niște criterii, adică să ne lase decât DVG și layout, acele fișiere care încep cu DVG și cu layout, după care adăugăm o coloană cu încă o coloană și de aici sunt niște pași, da, pe care eu îi fac în Power Query și la final avem formatul următor, da? Adică partind de părți desenate, ce am greșit, părți desenate, număr planșe și planșe, da? Și ăsta, practic, este borderul nostru automat, creat cu planșele care au fost printate, da? Deci, iarăși, un lucru foarte important, pentru că ăsta este automat. Deci, nu mai putem să greșim că am printat atâtea, n-am printat atâtea. Deci, astea sunt planșele pe care le-am printat. În afară de asta, el mai face încă un fișier. În momentul în care noi printăm, aici nu apare acum, dar când dăm la imprimantă, iarăși apare aici un fișier, tot se numește ceva cu plot. Ăla tot îl putem folosi. Dar ăla se rescrie în momentul în care noi, de exemplu, am deschis profile transversale tip și am dat odată la print. Da? Adică nu este, nu mai ține minte ce am dat noi totodată. Da? Adică dacă dăm separat, atunci nu prea ne ajută cu mult. Bun. Desene. Hai că printat ce... A, nu. Încă lucrează. 7 din 15.